Telespectatori, transmitem în direct marea partidă de pescuit internațională cu românii noștri din Muntenia, din localitatea Raciu, un mare specialist în ale pescuitului. Trage, gata să tragă, stimați telespectatori, ce ratare! Din păcate acul este foarte mic, minuscul și râma este prea mare și prea groasă pentru pescuitul care îl facem noi astăzi. Sunt foarte bucuros să vă transmit în direct din insula Tasos, una dintre cele mai faimoase partide de pescuit care le vom realiza în această seară. După ce am băut vreo 10 beri, începem să avem limbariță. Le avem. Aoleu! Băi, dă-te de acolo! Mamă, cum a intrat de groapă ăsta! Mamă, ce-a făcut! Ne scuzați pentru defecțiunea care am avut-o. A fost Cosmin l-a simțit în gheară, s-a luptat cu el vitejește, dar din păcate i-a furat râma și Cosmin a rămas fără râmă. Din nou trage, stimați telespectatori. Trage de rupe în două. Nu știm ce să ne mai facem. Iar m-a lăsat fără momeală. L-a lăsat fără momeală. Jumătate de momeală e... Da, l-a lăsat fără momeală. A început să tragă. A început câte un pic timid, la început doar un pic musculea, dar ulterior a început să tragă din ce în ce mai tare. Și din păcate avem acul mic. Acul mic și râma mare nu are mare căutare. Nu poți să faci nimic cu asemenea chestii. Dar ne vom întoarce. Nu ne vom lăsa până nu vom prinde unicul pește din Tasos. Da. Lansează din nou Cosmin. Este minutul 45 de când am lansat prima dată. În continuare scorul este 0-0. Da. Du-te lângă el. Mi-a amorțit un picior. Trebuie să schimb poziția. Da. Uitați pluta. Se vede din ce... Hai că... nu! S-a văzut cum s-a întins firul, stimați telespectatori, era grande, marca cel mai tare pește posibil. Din păcate este acul mic, stimați telespectatori. Nu cred că le ia. Da. Cred că prindeam 5 kg de pește până acum, dacă aveam un ac corespunzător. E mic ac. Îi scapă de buze. Îl ține în buze și îi scapă fiind mic. Îi scapă. Viața, halu. Ne trebuia. Din păcate, în seara aceasta va rămâne remiză, dar vă promitem că vom transmite tot la fel de interesantă și repriza a doua a acestui meci. L-ai luat? Yeah! Stimați telespectatori, minunea s-a întâmplat. E mort! E mort! Mă interesează pe mine. E mort peștele! Dă-l încoa. Nu mai vedem, nu avem aia. Gata, l-am luat. Gata, hai să mergem. 1-0 a marcat Cosmin printr-o reluare spectaculoasă. Dar nu se vede, n-a prins întunericul, dar am fost foarte răbdători. Aruncă-l înapoi, băi, Cosmin. Nu, facem poze cu el. Ăsta, uite. Chiruie o vietate. Divorț. Gata, am filmat.